S-au disputat primele meciuri la Cupa Mușcelul, competiție de volei feminin Speranțe, ce se desfășoară în această perioadă în municipiul nostru și la care participă 8 echipe împărțite în două grupe. Meciurile grupei A se desfășoară în sala de sport de la școala gimnazială Nanu Mușcel, iar la debut CS Mușcel Câmpul Lung, echipament alb-albastru, a dispus fără emoții scor 3-0 de Champions Sibiu. În al doilea joc al grupei, Panathinaikos Atena a învins la rândul său 3-0 pe Academica Focșani. Meciurile grupei B se desfășoară în sala de sport de la Colegiul Național Pedagogic Carol I, iar în sesiunea de dimineață s-au înregistrat următoarele rezultate. Cavala, Dinamo 3-0 și CSM București, Juvenil Brașov, meci din care urmăriți aceste imagini 3-1.